Este bună de câte? Păi dai o leste. Nu știu, era un câine. Du-te, aștept. Când vii înapoi. Ia. Ce mă E anul ăla care se mare. Ce mică de el. Ce bine. Dă-mi și Ia orice fete drăguțe ai găsat. Unde cu telefon? Sunt drăguțe. O, direcționat. Aia capalul să fie. Capal. Auzi, cai, ca fac. La religie am dansat, la religie am cântat, la religie Am dansat. ați mai făcut la religie am făcut gimnastică. Am făcut! Dar voi și religie face? Nu știu, musulman! Care religie? Musulmane! Musulmane! Noi suntem ruși pe ele sunt musulmane!